Și acum vreau să-ți arăt cum să faci un permanent reușit și care este metoda și pașii pe care trebuie să-i urmezi. Mai întâi începi să speli părul cu un șampon clarifiant. Apoi îl usuci și analizezi firul de păr, iar dacă este nevoie, trebuie să tunzi din vârfuri. Mai înainte de toate, tu trebuie să faci analiza părului și ai 6 întrebări la care trebuie să răspunzi neapărat. Apoi urmează împărțirea părului. Secționezi partea de top printr-un semicerc de jur împrejurul capului și vii cu o linie paralelă mai jos cât lungimea unui bigudiu. Și îți mai rămâne o singură porțiune la ceafă cu care începi prima dată. Alegi șuvița subțire cât să se vadă prin ea și lată cât dimensiunea unui bigudiu. Umezești la început cu apă și te folosești de foița de permanent care te ajută să-ți țină vârful drept atunci când rulezi pe bigudiu. Să fii atent ca șuvița să fie perfect întinsă pe toată suprafața ei atunci când rulezi, iar în momentul când ai ajuns la rădăcină și ai pus elasticul, răsucești elasticul spre față. Aici am filmat de jos în sus pe dedesubt să-ți dai seama cum vine bigudiul și cum trebuie să rulezi. Partea de la ceafă am rulat-o normal pe orizontală, iar partea de mijloc am început să rulez pe verticală. La fel și aici trebuie să ai grijă ca șuvița să fie perfect întinsă pe toată suprafața ei în momentul când rulezi. Este foarte important să începi să rulezi din dreapta spre stânga capului, astfel elasticul de la bigudiu este poziționat în jos și îți va fi ușor să-l pui de jos în sus. După ce ai terminat de uscat, vii și aplici soluția de permanent pe fiecare bigudiu în parte, astfel încât să nu rămână nicio zonă uscată. Te ajuți de un aplicator și umezești foarte bine fiecare bigudiu. Timpul de acțiune este 40 sau 45 de minute în funcție de tipul de păr. Și asta este o formă de rulaj care dă aspect natural buclelor la final. Cel mai important pas din procesul de permanent este neutralizarea. Dacă ai făcut o neutralizare corectă, atunci ai și rezistență la bucle și nu ai rulat degeaba și nu ai făcut degeaba permanentul. Neutralizatorul are rolul de a rearanja moleculele proteice din firul de păr și a le fixa așa cum le-a spus voi pe bigudiu. La orice soluție apărută pe piață există și neutralizator. Soluția de permanent și soluția de neutralizare. După ce a acționat soluția, primul pas este să vii să clătești peste bigudiu cu apă. Acesta este aplicatorul care te ajută la al doilea pas să aplici soluția de neutralizare peste bigudiu. Lași 10 minute să acționeze cu bigudiurile în cap, apoi desfaci și mai aplici încă o dată soluția de neutralizare, mai lași încă 10 minute și faci clătitul final. După ce ai clătit, aplici o mască pentru refacerea porozității părului. Al doilea pas, foarte important în procesul de permanent, este să știi cum să definești buclele. Trebuiesc 3 produse. 1. Balsam fără clătire sau un leave-in. 2. Gel de păr, numărul 6, pentru că acesta nu întărește foarte tare, și un ulei pentru spargerea crustei. Ai nevoie de un feon cu difuzor pe care îl setezi la putere mică și la temperatură mică. Pui clienta cu capul în jos și începi să usuci. Este foarte important ca feonul să-l ții mai mult timp într-un loc pentru formarea buclelor. După ce ai uscat 80%, aplici uleiul de păr să spargi crusta și strângi în pumni, iar apoi continui uscatul. Părul trebuie să fie uscat 100%, chiar dacă uscatul durează 20-30 de minute. La final, părul trebuie să rămână moale, ca și când n-ar fi avut niciodată produs în el.